Cu un client am plătit 150 de euro pentru procedura de micropigmentare și a treia zi a rămas fără sprâncene. Un fac-up de acum 11 ani și chiar dacă aveam ani de experiență în spate cu cliente, cu angajate, pentru că am avut un salon de înfrumusețare, eu totuși nu mi-am învățat lecțiile. Pe acea vreme nu ofeream instrucțiunile de îngrijire post-procedură pentru acasă, crezând că toată lumea știe ce are de făcut, fiind logice din punctul meu de vedere. Le spuneam doar verbal și atât. Mâna sus cine mai face așa. Însă, în cazul unei cliente, realitatea m-a lovit. A venit după doar câteva zile la salon fără pigment. Nu mă refer că erau puțin deschise la culoare, ci nu mai era nimic în zona sprâncenelor. M-am blocat. Nu mai pătisem până atunci așa ceva. Din noroc. Din întrebările mele și dialogul avut, a reieșit și motivul. Clienta făcuse duș fierbinte cu o zi înainte, urmat de un peeling. Am înțeles că nu era tehnica sau pigmentul de vină. Lucrasem corect, dar nu am oferit instrucțiunile. Toată crusta care era pe sprâncene și care are rol de sigiliu pentru pigment fusese îndepărtată în mod agresiv. I-am refăcut procedura de la zero gratuit. A fost ultima oară când clienta a plecat fără instrucțiuni scrise de îngrijire. Credeți că asta e destul, nu? 2 ani mai târziu am fost reclamată la Protecția Consumatorului, dar asta în alt video.